Bună ziua, colegi! Mulțumesc, doamna Olah. Dacă avem întrebări pe agenda? Da. Stimați colegi, pentru agenda suplimentară se propune includerea avizului la inițiativa legislativă 223 din 2023 privind Centrul pentru Comunicare Strategică și Combaterea Dezinformării. Mersi. Mulțumesc, colegi, comentarii, solicitări. Rog să susținem această propunere. Mulțumesc, împotrivă, abțin, nu sunt. Domnul vicepremier Alaiba, vă rog. Bună ziua, stimați colegi, domnule prim-ministru, am marea plăcere să prezint acest proiect de reformă. Eu cred că e una dintre cele mai frumoase reforme pe care am făcut-o în această perioadă, și anume reforma SRL, despre care am discutat intens cu reprezentanții mediului de afaceri. Este mult așteptată și schimbările vin să, de fapt, să schimbe. Principala schimbare pe care aici o facem este că noi modificăm paradigma legislației de la se poate, dar doar dacă e permis de lege, pentru că așa e la noi foarte multe legi anume sunt așa, noi modificăm la totul este permis decât dacă este interzis de lege. Și asta e principala modificare ca și esență, ca și filozofie. Proiectul are drept scop de a crește numărul de investitori rezidenți și nerezidenți, creșterea cifrei de afaceri, numărul de întreprinderi active, sporirea încrederii investitorilor, încrederii reciproce și multe alte efecte pozitive. Este un element de bază în obiectivul nostru de a construi o națiune a startup-urilor în Republica Moldova. Principalele modificări sunt în notă, ține de în primul rând de decuplăm modul de decuplăm însăși voturile de exemplu de distribuirea profiturilor, și asta este o normalitate în foarte multe țări, nu chiar în toată Uniunea Europeană. Noi de fapt aplicăm unele principii care sunt în foarte puține țări din Uniunea Europeană. De asemenea, introducem posibilitatea ca partenerii într-o companie să-și construiască singuri relațiile și să-și construiască singuri companie după cum binevoiesc. Introducem pentru o mai mare transparență și încredere, introducem un extras extins, unic, un document unic pe care să-l poată accesa și să-l primească fondatorii și cofondatorii. Și multe alte schimbări pozitive pe care le propunem în acest proiect. Mulțumesc foarte mult colegilor de Ministerul Justiției pentru susținere și flexibilitate și, de asemenea, Ministerului Finanțelor, dar și tuturor colegilor, inclusiv din mediul de afaceri, care s-au mobilizat și au contribuit la acest proiect. Mulțumesc tare mult, domnul vicepremier, și vă felicit cu faptul că am reușit. Este un proiect fundamental pentru comunitatea de afaceri. Eu vreau să am rugăminte către comunitatea de avocați, către comunitatea de registratori, să avem instruiri la acest subiect, ca noi să facem oportunitățile oferite de acest nou model să fie cunoscute de către mediul de afaceri. De asemenea, companiile de consultanță, companiile de asistență din Republica Moldova, doar și de peste hotare care își au filialele aici, să fie informate și să avem niște sesiuni de instruire. O să am această rugăminte și la Camera de Comerț și Industrie. Vă rog neapărat să facem cunoscută această lege, și dar mai ales modelele noi de parteneriat, modelele noi de business care pot fi formate în baza acestei legi. La această etapă este foarte ușor să subestimăm importanța transformării pe care o facem acum. De aceea și rugămintea mare este să depunem un efort cât de mare posibil pentru popularizarea acestei legi și pentru a învăța mediul de afaceri cum pot să exploateze oportunitățile oferite de acum încolo. Mulțumesc, stimați colegi, rog să susținem. Împotrivă, abțineri,
Nu sunt. Mulțumesc. Doamna ministră Sirețeanu. Stimați membri ai Guvernului, se prezintă atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea celui de-al 15-lea amendament semnat la 30 iunie 2023 la acordul de asistență privind obiectivul de dezvoltare dintre Guvernul Republicii Moldova și Guvernul Statelor Unite ale Americii pentru creștere economică durabilă ancorată în integrare europeană, semnat la Chișinău în 28 septembrie 2016. Principalele modificări operate prin amendamentul în cauză prevăd o alocare suplimentară în valoare de 220 milioane dolari SUA drept contribuție nerambursabilă directă în cadrul acordului pentru consolidarea securității energetice a Republicii Moldova și reducerea dependenței de Federația Rusă prin conectarea elementelor cheie ale sectorului energetic cu sistemele europene. Această alocare va fi implementată de către USAID, iar identificarea și monitorizarea proiectelor concrete de investiții la nivel național se va asigura prin intermediul Ministerului Energiei. Concomitent se propune completarea acordului cu termenii și condițiile de oferire a componenței de suport bugetar nerambursabil în valoare de 76,8 milioane dolari SUA, ce urmează a fi oferit de către USAID prin intermediul fondului fiduciar instituit de către Banca Mondială. Acest sprijin bugetar va asigura rambursarea cheltuielilor pentru achizițiile de energie electrică de la furnizori din Ucraina și țările ENSOE pentru perioada septembrie 2022-martie 2023. Urmarea alocării suplimentare enunțate, bugetul total al acordului în cauză va însuma circa 392,7 milioane dolari SUA, contribuție nerambursabilă totală a guvernului SUA în cadrul tratatului prenotat, din care a fost deja valorificată suma de circa 86,6 milioane dolari SUA într-o implementare proiectelor în sectoare precum agricultură, energie, justiție, educație, digitalizare sau sectorul financiar. Ținând cont de cele menționate, rog susținerea proiectului. Mulțumesc, doamna ministră. Rog să susținem. Împotrivă. Abțineri nu sunt. Mulțumim Guvernul Statelor Unite pentru acest suport generos, care trebuie să ne ajute să avem o independență energetică, să dezvoltăm economia și să fim rezilienți în sens energetic. Mulțumesc. Doamna ministră Dabija, vă rog. Mulțumesc, stimați colegi, vă propun spre aprobare proiectul hotărârii Guvernului prin ratificarea acordului ce prevede construcția unui nou pod, de asta dat peste râul Nistru, ce ne va lega de frontiera cu statul vecin Ucraina, fiind vorba de podul de la Cusău-Țiampol. Acordul respectiv a fost semnat în data de 12 iunie curent la Kiev. Ne propunem astfel construcția unui nou pod rutier transfrontalier, care să interconecteze infrastructurile și să permită cetățenilor de pe ambele maluri ale râului Nistru să circule mai liber, dar și mai sigur. Construcția podului va asigura conexiunea rețelei de drumuri prin partea de est a Republicii Moldova la rețeaua de drumuri transeuropene TNT. Ori, recent, la propunerea Republicii Moldova, Comisia Europeană a acceptat includerea sectorului de drumuri 14.3 în rețeaua transeuropeană TNT, ceea ce va susține necesitățile cetățenilor pentru mobilitate, va facilita comerțul, piața internă și cea internațională și va evidenția și mai mult rolul Republicii Moldova în calitate de nod între Uniunea Europeană și țările vecine. În baza prevederilor acordului, Guvernul Ucrainei va asigura finanțarea pentru elaborarea proiectului tehnic, dar și construcția propriu-zisă a podului și a infrastructurii conexe pe teritoriul său. Republica Moldova va asigura construcția drumului de acces și a punctului de trecere a frontierei. În acest scop, recent am aprobat alocarea resurselor financiare în fondul rutier. Ne propunem ca până în finele anului să avem contractate și executate proiectul în acest scop, iar lucrările de construcție a infrastructurii să le demarăm la începutul anului 2024. De altfel, însuși lucrările de construcție a podului urmează a fi finalizate la sfârșitul anului 2025. Adițional, vreau să vă comunic despre inițiarea construcției drumului pe direcția Soroca-Arionești-Otaci, pe o lungime totală de 40 de kilometri, contractul pentru care l-am semnat chiar ieri. Ori sectorul de drum nemijlocit ce ne propunem să-l reabilităm, de asemenea va asigura conexiunea cu noile rețele TNT. Iar astfel, investițiile în infrastructura rutieră vor genera o creștere semnificativă a atractivității zonei economice de nord a Republicii Moldova, inclusiv vom atrage astfel investiții externe. În temeiul celor propuse, rog susținerea proiectului. Mulțumesc, doamnă ministră, rog să susținem. Împotrivă, abțineri nu sunt și mulțumesc pentru aceste eforturi de consolidare a capacităților logistice pe teritoriul Republicii Moldova și de integrarea spațiului european și a Republicii Moldova și a Ucrainei. Mai departe, domnul ministru Buzu, vă rog.
Stimatele domnule prim-ministru, stimați colegi, propun atenției dumneavoastră proiectul de lege care prevede scutirea sindicatelor și patronatelor de achitarea taxei de înregistrare de stat, astfel încât să contribuim la extinderea și dezvoltarea dialogului social în Republica Moldova. Rog susținerea dumneavoastră. Mulțumesc, rog să susținem. Împotrivă, abțineri nu sunt. Eu nu înțeleg de ce noi am avut așa un sistem, dacă sincer. Colegii la sindicate și la patronate ne-au atenționat că există așa o problemă și bine că am rezolvat-o. Mulțumesc. În continuare, domnul Nosată. Stimați membri ai Guvernului, prezint proiectul de hotărâre privind aprobarea proiectului legii pentru modificarea anexei la legea numărul 668 din 1995 pentru aprobarea listei unităților ale cărora terenuri destinate agriculturii rămân în proprietatea statului. Acest proiect prevede excluderea din anexa la legea 668 a două loturi de terenuri cu destinație agricolă, cu includerea în lista terenilor cu destinație specială gestionate de Ministerul Apărării. Loturile de teren menționate sunt necesare pentru asigurarea continuității procesului de dezvoltare a infrastructurii militare a Armatei Naționale. Acest proces este prevăzut de Planul de Acțiune a Guvernului pentru anul 2023 și Planul de Dezvoltare a Capabilităților Militare pentru anii 2020-2030. Realizarea proiectului hotărârii de guvern nu implică cheltuieli financiare din contul bugetului de stat. Proiectul hotărârii a fost coordonat cu ministerele de resort și supus expertizei juridice și anticorupție. În temeiul celor expuse, rog susținerea proiectului. Mulțumesc, domnul ministru. Rog să susținem. Împotrivă, abțineri nu sunt. Doamna ministră Serețean, vă rog. Domnul prim-ministru, cu permisiunea dumneavoastră, punctul 7 și 8 din agenda o să le prezint la pachet, că ele sunt interdependente. Se prezintă atenție dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea acordului întocmit prin schimb de note între Guvernul Republicii Moldova și Guvernul Japoniei, privind acordarea unui împrumut pentru politici de dezvoltare într-o redresare economică a Republicii Moldova, precum și proiectul hotărârii de guvern cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru ratificarea acordului de împrumut dintre Guvernul Republicii Moldova reprezentat de Ministerul Finanțelor și Agenția Japoneză pentru Cooperare Internațională pentru realizarea programului politic de dezvoltare într-o redresare economică semnat la Chișinău la 10 iulie 2023. La data de 26 iulie 2022 au fost înaintat către Agenția Japoneză pentru Cooperare Internațională o solicitare de suport financiar în vederea finanțării deficitului bugetar de stat. Drept urmare, Guvernul Japoniei și-a arătat disponibilitatea de a finanța Guvernul Republicii Moldova în implementarea politicilor de redresare economică. Astfel, acordul întocmit prin schimb de note confirmă intenția Guvernului Japoniei de a oferi un credit preferențial Guvernului Republicii Moldova în valoare de 13,5 miliarde ieni japonezi, ceea ce reprezintă aproximativ 100 de milioane dolari SUA prin intermediul Agenției Japoneze pentru Cooperare Internațională în vederea implementării politicilor de dezvoltare într-o redresare economică a Republicii Moldova. Programul conține 10 acțiuni prioritare, dintre care 8 acțiuni prioritare aferente programului Băncii Mondiale anterior prezentat de PO2 și alte 2 acțiuni prioritare suplimentare ale JICA care au drept scop îmbunătățirea sistemului medical din Republica Moldova, precum și promovarea întreprinderilor mici și mijlocii. Totodată este dimensionat faptul că toate acțiunile date au fost realizate sau sunt pe ultima fază de realizare. Asistența financiară respectivă va fi utilizată într-o finanțare necesităților bugetului de stat și face parte a resurselor de finanțare deficitului bugetar pentru anul 2023. În contextul celor expuse, rog susținerea proiectului. Mulțumim Guvernul Japoniei pentru această susținere și rog să aprobăm acest proiect. Împotrivă, abțineri nu sunt. Domnul vicepremier Alaiba. Mulțumesc, domnule prim-ministru. Stimați colegi, proiectul actual de hotărâre a Guvernului privind aprobarea proiectului de lege pentru denunțarea acordului cu privire la susținerea și dezvoltarea micului antreprenoriat în statele membre ale CSI se propune spre denunțare din motiv că este în contradicție cardinală, de fapt, după principii, cu angajamentele și cu obiectivele noastre de integrare europeană. O să dau doar câteva exemple. În articolul 2 se prevede, de exemplu, armonizarea bazei normative și de drept a părților care reglementează activitatea micului antreprenoriat, un sistem unic interstatal de asigurare informațională. Prin articolul 3, Republica Moldova se angaja
să elaboreze politici coordonate în domeniul susținerii și dezvoltării micului antreprenoriat, participarea la crearea instituțiilor naționale și interstatale, financiare, de creditare, leasing, investiționale, elaborare de recomandări vizând armonizarea legislației cu privire la micul antreprenoriat, de aplicarea unui sistem fiscal de evidență și dări de seamă simplificat unic, elaborarea propunerilor și facilitarea creării unui spațiu informațional unic al micului antreprenoriat. Deci, pe de-a dreptul, este în contradicție cu direcția în care mergem, motiv din care propunem rezilierea acestui acord. Mă rog, noi nu putem să ne coordonăm și să armonizăm cu ambele părți. Asta este esența. Noi poate și am putea, domnul vicepremier, doar dacă n-am avea situația de lipsă de respect față de companiile noastre. Și atunci ce se întâmplă? Ori de câte ori le trăsnea cuiva în cap, se găsea cineva să interzică merele noastre foarte gustoase, vinurile noastre foarte bune, carnea noastră calitativă și crescut cu mâncare bio, cum zicem noi. Așa că nu are sens să facem parte din aceste acorduri care nu sunt respectate. Rog să susținem, stimați colegi. Împotrivă? 1. Abțineri? Nu sunt. Împotrivă. Da, apoi am zis. Împotrivă? 1. Da. Mai departe, domnul Topal. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, propun atenției dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru denunțarea acordului de colaborare pentru formarea spațiului unic educațional în cadrul Comunității Statelor Independente. Vreau să menționez că acest acord a fost semnat în 1997 la 17 ianuarie, iar Republica Moldova din start a avut o obiecție și a susținut doar prevederile care nu contravin Constituției Republicii Moldova și actelor legislative ale țării noastre. Pe parcursul anilor nu a fost valorificat practic deloc acest acord. În ultimii peste 10 ani nu am participat la ședințele care au fost organizate la acest subiect. Noi, în dezvoltarea sistemului educațional de Republica Moldova, ne-am orientat la sisteme educaționale mult mai transparente, comparabile și compatibile cu cele din spațiul european. Din acest punct de vedere, am fost susținut și de Uniunea Europeană și de UNESCO și de alți parteneri pentru a ne dezvolta sistemul nostru educațional. Ministerul Educației și Cercetării consideră că acest acord nu este funcțional, nu este actual și propune denunțarea acestuia. Este important să menționăm că denunțarea acestuia nu va afecta relațiile de colaborare cu majoritatea statelor membre ale CSE, având în vedere că faptul că avem stabilite relații de colaborare pe dimensiunea bilaterală. În contextul celor expuse, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu sunt de acord că nu trebuie să avem un spațiu educațional care să promoveze imperialismul, agresiunea și alte valori de acest gen. Rog să susținem. Împotrivă? 1. Abțineri? Nu sunt. Mai departe. Doamna ministru Revencu. Stimate domnul prim-ministru, stimați colegi, continuăm denunțarea acordurilor de cooperare cu CSI. Prezint proiectul hotărârii de guvern privind denunțarea acordului cu privire la furnizarea privilegiată de către trupele de grăniceri ale statelor membre ale comunității, a tehnicii speciale și altor mijloace materiale necesare trupelor de grăniceri încheiat la Moscova în anul 1994, realitățile actuale, inclusiv în contextul de securitate, sunt categoric diferite și acest acord nu mai este de actualitate. Rog susținerea proiectului. De acord, rog să susținem. Împotrivă? 1. Abțineri? Nu sunt. Domnul vicepremier Alaiba, vă rog. Stimați colegi, domnule prim-ministru, prezint proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea programului de sprijin pentru dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii în domeniul turismului, un proiect care va fi implementat de comun Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării și Ministerul Culturii. Pe scurt, programul are trei componente. Componenta 1, informarea și promovare despre obiectivele acestuia. Componenta 2, suport financiar nerambursabil. O să oferim maxim 70% din valoarea proiectelor investiționale antreprenorilor din zonele rurale, o sumă, în sumă maximă de 500.000 de lei per beneficiar.
și componenta 3, monitorizarea realizării proiectelor, identificarea, reducerea riscurilor care pot conduce la situații de criză, deci creștem reziliența acestor antreprenori. Bugetul programului la moment este de 30 de milioane pentru perioada următorilor 3 ani, cu posibilitatea și speranța să putem crește această acțiune. Preconizăm să susținem cel puțin 50 de întreprinderi mici și mijlocii din zonele rurale, să atragem investiții în economie în sumă de cel puțin 400 de milioane de lei și să susținem 100 de locuri de muncă în zonele rurale și să creăm 50 de locuri de muncă noi, inclusiv diversificarea și extinderea gamei de servicii prestate. Aceasta este esența, rog susținere. Mulțumesc, domnul vicepremier, rog să susținem. Împotrivă, abțineri, nu sunt. Domnul director, aveți de lucru la Camera de Comerț și Industrie să avem grijă aceste mijloace să fie utilizate cât mai eficient. Așa, domnul ministru Barlecu, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați membri ai guvernului, prezint atenției dumneavoastră proiectul de hotărâre cu privire la implementarea măsurilor de promovare a sistemelor centralizate de alimentare cu energie termică. În esență, este un proiect care vizează reconectarea la sistemele centralizate a unor clădiri publice. Sistemele centralizate, dacă să facem așa o analogie, sunt ca și la canotaj. Ori, dacă toți sunt în acest sistem, dacă toți vâslesc pe barcă, atunci ajungem departe cu același efort. Ori dacă cineva nu vâslește sau sare din barcă, restul n-ajung departe. Deci costurile de întreținere unui sistem centralizat pentru cei care rămân în sistem atunci când alții se deconectează, cresc. Și asta generează un nou val de deconectări pentru că devin necompetitivi cu sistemele descentralizate. Și atunci, clădirile publice trebuie să aibă un rol model, un rol exemplar în conformitate cu directivele și aici cifrele care sunt prezentate vorbesc că dacă aceste clădiri se vor reconecta, noi vom crescând sarcina termică în rețea cu circa vreo 9,5% în Chișinău și vreo 18% în Bălți. Asta de fapt va duce la reducerea tarifelor pentru toți cei care vor fi conectate la aceste sisteme. Pe măsură ce se reconectează consumatorii, asta reduce presiunea pe tarife pentru că reduce pierderile ca procent. De asta știu că a fost un proces dificil, deci dacă faci calculul strict pe o singură instituție, uneori îți pare că pe gază e mai ieftin, în realitate la sistemele centralizate câștigă toți. Și de asta rog susținerea dumneavoastră, pentru că este un proiect în care ne-am asumat inclusiv deci susținerea sistemelor centralizate din partea partenerilor externi, nu are rost dacă noi nu le valorificăm. Mulțumesc, domnul ministru, și bine că am ajuns cât de repede a fost posibil la acest proiect. Rog să susținem, stimați colegi. Împotrivă, abțineri nu sunt. Doamna Dăbija. Stimați colegi, supun atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la modificarea documentului unic de program pentru anii 2022-2024, proiect care vine să consolideze angajamentele Guvernului în susținerea dezvoltării infrastructurii localităților de Republica Moldova prin aprobarea listei inițiativelor selectate în baza concursurilor lansate în curând. Mă refer aici la noul program Satul European Express, care este de fapt o frumoasă continuitate a programului național Satul European, lansat anul trecut de doamna președintă Sandu. Astfel, pornind de la numărul mare de note conceptuale depuse în cadrul apelului de concurs, 680 la număr, dar și la îndemnul domnului prim-ministru de a identifica resurse financiare suplimentare, au fost selectate în final 399 de proiecte cu o valoare de circa 172,3 milioane de lei, bani alocați recent în bugetul de stat prin intermediul Fondului Național de Dezvoltare Regională și Locală. Cele mai multe inițiative au fost depuse pentru reabilitare
reabilitarea infrastructurii sportive și sociale, 192 de proiecte. Alte 70 de inițiative locale vizează domeniul modernizării sistemelor de iluminat public. Pentru reabilitarea clădirilor publice, ne angajăm să implementăm alte 64 de proiecte, iar pentru renovarea centrelor culturale au fost selectate 46 de inițiative. De asemenea, în alte 27 de localități vom asigura realizarea proiectelor de eficientizare energetică prin instalarea sistemelor de producere și furnizarea energiei folosind resurse regenerabile. Ca rezultat al implementării proiectelor incluse suplimentar în documentul unic de program, alți 164.000 de cetățeni vor beneficia de condiții mai bune de trai. Evaluarea notelor conceptuale s-a realizat de către Comisia Interministerială de Evaluare, activitatea cărei a fost orientată spre examinarea eligibilității acestor proiecte, dar și a relevanței acțiunilor propuse de către fiecare aplicant. Prin urmare, constatările și aprecierea solicitărilor au fost expuse per compartiment, în baza unei fișe de evaluare a proiectului aprobată prin hotărâre de guvern cu acordarea unui anumit punctaj. Suplimentar la acest proiect, guvernul vine să sprijine și condițiile în care se vor oferi servicii de îngrijire a copiilor până în 3 ani, prin extinderea numărului de creșe. În acest sens, a fost organizat concursul în cadrul apelului competitiv de granturi mici, în urma cărora au participat autoritățile publice locale de nivel 1, a căror localități au populații mai mare de 5.000 de locuitori. Drept rezultat, au fost selectate 22 de creșe ce urmează a fi reabilitate până la finele acestui an, cu un buget alocat din FNDRL de 10 milioane de lei. Ce avem la moment? Avem 917 proiecte, 496 în cadrul programului Satului European, 150 din care deja au fost implementate, avem 399 de proiecte noi în cadrul programului Satul European Express și 22 de creșe ce urmează a fi reabilitate până în finele acestui an. Considerând cele expuse, dar și impactul semnificativ asupra dezvoltării localităților noastre rurale, ceea ce până la urmă ne va permite să construim Europa aici, la noi acasă, rog susținerea proiectului. Mulțumesc, doamna ministră. Da, doamna Vlah. Bună ziua, госпожа министр. Перед заседанием Национального совета все члены Национального совета получили письмо от исполнительного секретаря Калмы господина Фурдой, в котором была высказана озабоченность организации Калм о том, что из 600 проектов всего лишь половина получили поддержку и были выиграны и включены в список, который мы сегодня будем с вами утверждать. Он сделал акцент на том, что чувствуется политический оттенок в принятии решений, и получили, выиграли проекты только те примарии, которые представлены правящей партией. И он сделал очень хорошее предложение о том, чтобы на заседании правительства, вернее, сначала на совете, были поддержаны все 600 проектов, для того, чтобы не было никаких инсинуаций. И если у правительства есть на этом этапе вот такая сумма, которую вы озвучили, чтобы в списке были все 600 с чем-то примарий, был первый этап, на котором мы поддерживаем вот эти 300 примарий, а потом правительство изыскивает дополнительные финансовые ресурсы и реализуется в остальных 300 примариях проекты. Мне кажется, идея очень хорошая, господин премьер, и, наверное, надо поддержать Калм для того, чтобы каждое село и каждый город, который вышел с инициативой, увидели поддержку правительства. Все понимают, что ситуация непростая, но если мы по этапам будем реализовывать эти проекты, будут удовлетворены все команды, независимо от тех партий, которые представляют сегодня местные... Спасибо, госпожа да. Влах. Мэр. Первое. Мы утвердили, то есть комиссия утвердила 399 проектов из 600. Теперь мы должны учесть, как и в прошлый раз, что все проекты должны соответствовать требованиям. Соответственно, когда эти проекты будут соответствовать требованиям, тогда они будут утверждены. Другие вопросы? Премьер-министр, ну очень интересная ситуация. Допустим, Гагаузия и Тараклийский район не получили ни один проект. Там достаточно хорошие проекты, и наша комиссия регионального совета дала им высокие оценки. И как-то странно, что именно Гагаузия и Тараклия не выиграли, не попали в этот список. Ну и другие населенные пункты, соответственно, тоже. Для меня вот вопрос, почему? Да, госпожа Влах, вот для транспарентности и корректности мы должны отметить, что в Гагаузии сейчас реализуется сколько? 19 проектов. В сумме
из сада Европян, да, в сумме 69 миллионов лей. И вот, если мы пойдем в Буджак, в Жолтай, в Тамае, в Ферампонтьевке, в самом Камрате, мы увидим эти проекты. Соответственно, из САТУ Европян финансируются абсолютно все населения. То есть, да. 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 Алден Рибер? Дом премьер, но это другая программа. Вы сами заявили, что это есть европейское село и есть европейское село экспресс. Да. То есть есть очень много населенных пунктов, которые прошли по первой программе, они же попали и во вторую программу. И тут не надо акцент делать, что если вы были в первой программе, то другие проекты из Гагаузии не могут, допустим, сейчас говорим о Гагаузии, но есть и другие районы, которые должны были попасть в программу САТУ Европян экспресс. Мы же говорим о том, что нужно реализовывать проекты для жителей страны, независимо от того, были они в первой программе или нет. Необходимы проекты, надо их поддерживать. Это одна и та же программа, называется SATUL European. Вот когда остальные проекты пройдут техническую оценку, тогда они будут финансироваться. Рокса Сустин. Аманцелис, позиция. Эмботрива, Абцинер, Нусунд. Майды парты. Domnul vicepremier Bole. Domnule prim-ministru, stimați colegi, vă prezint proiectul de hotărâri cu privire la subvenționarea investitorilor din Fondul Național de Dezvoltare a Agriculturii și Mediului Rural. Dar nu înainte de a face anunț că la acest regulament s-au introdus modificări la capitolul 37, aliniat 1, și aceste modificări au fost coordonate și primit avizul de la Ministerul de Finanțe. Scopul proiectului este de a stimula fermierii și asociațiile utilizatorilor de apă pentru irigații să efectueze investiții în sectorul agricol pentru modernizarea acestuia și alinierea la cerințele Uniunii Europene, creșterii competitivității, diversificării producției, dezvoltării infrastructurii de prelucrare primară și finită, cu accent pe creșterea valorii adăugate, creșterea calității produselor obținute și îmbunătățirea performanței generale a exploatațiilor agricole. Astfel, se propune subvenționarea post-investiției după efectuarea investiției în baza costurilor suportate integral de solicitant și subvenționarea investițiilor pe etape în baza proiectului investițional evaluat de către Agenția de Intervenții și Plăți pentru Agricultură și autorizat pentru plata subvenției după implementarea fiecărei etape în baza costurilor suportate integral. Perioada de implementare integrală a proiectului investițional pe etape este de până la 36 de luni sau 3 ani consecutiv. Pentru a modifica, a motiva tinerii fermieri, femeile fermiere și migranții reveniți, se propune ca subvențiile calculate în condițiile generale să fie majorate cu 10% din valoarea subvenției autorizate pentru aceste categorii. Pentru investițiile efectuate în utilaje sau echipamente fabricate în Republica Moldova, se propune majorarea subvenției cu 20%. Prin implementarea acestui proiect, statul va contribui anual la susținerea cel puțin 7.000 de fermieri beneficiari de subvenții, pentru care se vor aloca circa 50% din mijloacele Fondului Național de Dezvoltare a Agriculturii și Mediul Rural. La fel, anual va fi posibilă atragerea investițiilor în sectorul agroindustrial de peste 5 miliarde de lei, care va contribui la crearea aproximativ 2.000 de locuri de noi de muncă, inclusiv și munca celor sezonieri. În contextul celor menționat, rog susținerea proiectului dat. Mulțumesc, domnule vicepremier. Rog să susținem acest proiect. Împotrivă, abțineri nu sunt și eu mă bucur că noi putem să oferim oportunități de dezvoltare celor care vor să muncească și sunt dispuși să investească și ei. Tot domnul vicepremier Bolea, vă rog. Domnule prim-ministru, stimați colegi, vă prezint proiectul de hotărâre pentru aprobarea regulamentului privind acordarea de plăți directe în sectorul zootehnic din Fondul Național de Dezvoltare, Agriculturii și Mediului Rural. Scopul proiectului este de a susține crescătorii de animale și a revitaliza sectorul zootehnic, a spori creșterea, reproducerea, ameliorarea raselor și productivitatea mediei per exploatație agricolă, adaptarea la schimbările climatice și atenuarea efectelor asupra producției agricole. Acordarea plăților directe în sectorul zootehnic per cap de animal și per kilogram de producție animalieră obținută și comercializată va contribui la îmbunătățirea nivelului de trai în mediul rural. Mărimea sprijinului va fi stabilită în funcție de specie și
categoria animalului sau de tipul producției animaliere. Anual în acest scop, pentru fermele de bovine vor fi direcționate circa 150 de milioane lei, dintre care 120 de milioane lei pentru subvenționarea per kilogram de lapte și 30 milioane lei per cap de animal pentru junici, iar 25-27 milioane vor fi acordate per cap de animal pentru fermele de ovine și caprine. În termenul celor expuse mai sus, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Colegi, rog să susținem. Împotrivă, abțineri nu sunt. În felul ăsta vom crește valoarea adăugată pe care noi o producem în agricultură și prin industrializare și procesare. Mai departe, doamna Serețeanu, vă rog. Stimați membri ai Guvernului, vă prezint proiectul de hotărâre a Guvernului cu privire la alocarea mijloacelor financiare pentru familiile persoanelor decedate la Aeroportul Internațional Chișinău. Proiectul în cauză prevede alocarea din fondul de rezervă al Guvernului a ajutorului material unic în sumă de câte 1 milion lei familiilor persoanelor care, fiind în exercitarea atribuțiilor de serviciu, au fost victimele ale atacului produs la Aeroportul Internațional Chișinău la 30 iunie 2023, precum urmează. Familiei subofițerului superior al unității control al frontierei sectorului Poliției de Frontieră Aeroportul Internațional Chișinău Serghei Muntean, familiei inspectorului de securitate în cadrul Serviciului Control, Acces și Intervenție Operativă al Aeroportului Internațional Chișinău, Igor Ciofu. Mijloacele respective vor fi alocate corespunzător Ministerului Afacerilor Interne pentru Inspectoratul General al Poliției de Frontieră și Agenției Proprietăți Publice pentru Aeroportul Internațional Chișinău. Ulterior, acestea urmează să fie transferate destinatarilor ajutoarelor materiale, anume familiilor victimelor. Ținând cont de cele menționate, solicit respectuos susținerea proiectului. Mulțumesc, stimați colegi, rog să susținem. Împotrivă. Abțineri? Nu sunt. Mulțumesc. Colegii, eu am analizat atent rapoartele cu referință la acest incident. Am să apreciez încă o dată faptul că sistemul de gestiune a riscurilor, sistemul de identificare, mai bine zis, a riscurilor, a funcționat cum trebuie. El înseamnă că la noi este dezvoltat. Aceste riscuri în raport cu acest criminal au fost identificate, chiar dacă în aeroporturi cu profil de securitate, cu provocări de securitate mai înalte, nu a fost identificat. Noi totuși am identificat că ăsta este un pericol. Mai departe, trebuie să apreciem și apreciez intervenția promptă și profesionistă a patrulei de poliție din aeroport, care a făcut posibil ca să nu mai avem eventual ostatici și respectiv am izolat criminalul. Totuși avem două persoane decedate și acest lucru trebuie să ne îngrijoreze. Pentru că aceasta este o pierdere, o pierdere mare și o pierdere tragică pentru familii, dar și pentru colegi și pentru noi toți ca și țară. Evident, acțiunile care s-au întreprins imediat după incident au consolidat securitatea în aeroport, dar vineri la ora 3 vom avea o ședință cu toate instituțiile și acolo va trebui să luăm niște decizii, chiar dacă dificile, dar absolut necesare. În continuare, doamna Iordanov. Domnule prim-ministru, stimați colegi, permiteți să se prezint spre aprobare proiectul hotărârii de guvern pentru aprobarea metodologiei de calculare a tarifelor la serviciile prestate, a nomenclatorului tarifelor serviciilor prestate contraplată și a regulamentului cu privire la modul de formare și utilizare a veniturilor colectate de către Serviciul Hidrometeorologic de Stat. Aprobarea proiectului poate să aducă la contribuirea și la asigurarea unui cadru normativ transparent cu fundamentarea metodologică a modului de calcul al tarifelor pentru serviciile și produsele ce le prestează Serviciul Hidrometeorologic de Stat. Respectiv, aceste trei acte prevăd după cum urmează. În primul rând, metodologia de calculare a tarifelor la serviciile prestate de către Serviciul Hidrometeorologic de Stat, ce stabilește regulile de calculare a tarifelor pentru serviciile prestate contraplată și reglementează structura costurilor directe, indirecte și operaționale utilizate la calcularea tarifelor, modul de calculare a tarifelor. Tarifele sunt determinate în baza analizei costurilor directe, indirecte și operaționale suportate de Serviciul Hidrometeorologic de Stat pentru prestarea serviciilor. Acestea vor fi stabilite la o rată forfetară, calculat suplimentar pentru fiecare serviciu prestat.
Al doilea document ține de nomenclatorul serviciilor prestate de către Serviciul Hidrometeorologic de Stat și acesta reglementează, în primul rând, serviciile prestate și tarifele la acestea, calculele în conformitate cu formulele prevăzute în metodologie. Tarifele sunt prevăzute pentru servicii de prognoză, avertizare, buletine și informații meteorologice, agrometeorologice, hidrologice, produse meteorologice și climatologice, produse de fizică atmosferică și produsele de radar și multe altele. Serviciile de consultare, selectare și analiza informațiilor primare și specializarea de specializate meteorologică, agrometeorologică și hidrologică. Nomenclatorul prevede și o schemă de reducere a tarifelor pentru beneficiarii de comandă a unui număr mai mare de 30 de unități de informații sau pentru persoanele juridice mici. Și al treilea document ține, este numit regulamentul cu privire la modul de formare și utilizarea veniturilor colectate de către Serviciul Hidrometeorologic de Stat. Acesta stabilește modul de formare și utilizare a veniturilor obținute, acumularea acestora ca scop de compensare a cheltuielilor aferente lucrărilor de efectuare a observațiilor meteo, acoperirea cheltuielilor de întreținere a aparatelor de măsurare, a stațiilor, a posturilor hidrometeorologice, extinderea și îmbunătățirea calității serviciilor oferite. Implementarea proiectului respectiv nu va necesita alocări de mijloace financiare din contul bugetului de stat. Pe final vreau să menționez că aprobarea acestei hotărâri de guvern de fapt va contribui la implementarea recomandărilor deciziei numărul 7/8N privind conformarea Republicii Moldova la cerințele Convenției Aarhus pentru anii 2022-2023, care prevede, în primul rând, revizuirea hotărârii 330 din 2006 și elaborarea metodologiei de furnizare a serviciilor și informației hidrometeorologice de către Serviciul Hidrometeorologic de Stat. În baza celor menționate, rog susținerea și aprobarea acestui proiect. Mulțumesc mult! Mulțumesc! Rog să susținem, stimați colegi, împotrivă. Abțineri nu sunt. Doamna ministru Revencu, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, prezint atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului privind alocarea mijloacelor financiare destinat restabilirii unui bloc locativ avariat din orașul Șoldănești, amplasat în strada Mareșal Jucov 2, în care locuiesc 97 de persoane, inclusiv 31 copii. Clădirea a fost construită în anii 80 ai secolului trecut și în aceste momente prezintă pericol eminent pentru viața și siguranța locatarilor. În anul 2014, expertiza tehnică a arătat că această construcție este în stare de degradare avansată din cauza abaterilor comise la etapa proiectării și executării lucrărilor de construcție și montaj, iar situația s-a agravat urmate cu tremurul de pământ produs în noiembrie anul 2022, când au fost registrate deplasări deja elementelor de construcție. Subiectul în cauză a fost examinat în cadrul Comisiei Situații Excepționale și dispus alocarea mijloacelor din fondurile de intervenție, astfel, prin aprobarea hotărârii Guvernului, Primăria orașului Șoldănești va primi mijloace financiare în sumă de 8.434.600 lei pentru lucrări de restabilire a integrității blocului locativ, termoizolarea fațadelor și reparația acoperișului clădirii, iar prin aceste măsuri va fi înlăturat pericolul și create condițiile sigure locative pentru aproape 100 de persoane. Rog susținere! Mulțumesc, rog să susținem, stimați colegi. Împotrivă, abțineri nu sunt. Tot doamna Revenco. Atenție dumneavoastră, proiectul hotărârii Guvernului cu privire la transmiterea unor bunuri materiale la solicitarea Complexului Educațional cu Învățământ Special Orfeu din municipiul Chișinău, centru destinat copiilor cu nevoi speciale. Inspectoratul General pentru Situații de Urgență al Ministerului Afacerilor Interne va oferi cu titlu gratuit două instalații speciale de tip corturi pentru a fi folosite în timpul activităților destinația cărora este pregătirea acestor copii cu nevoi speciale pentru integrarea lor mai ușoară în societate. Este vorba despre construcții ușor montabile și demontabile care vor putea fi utilizate și în timpul orelor de protecție civilă, activități care sunt sau pot fi desfășurate doar în aer liber. În acest demers, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență mai vine să susțină prima instituție de tip complex de acest gen din țara noastră, care are misiunea să unească și să consolideze eforturile societății și ale tuturor persoanelor interesate să creeze, în primul rând, servicii de calitate pentru copii cu dizabilități severe, inclusiv copii cu sindrom Down, autism sau invaliditate de gradul 1 și 2. Corturile vor fi transmise de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență în proprietatea Consiliului Municipiului Chișinău și anume Direcția Educației, Tineret și Sport în sectorul Râșcani, în gestiunea care se află acest centru educațional, iar valoarea acestor instalații constituie 110.479 lei. Rog susținerea proiectului.
Mulțumesc, rog să susținem, stimați colegi. Împotrivă, abțineri nu sunt. Domnul secretar general Mijă. Stimați membri ai Guvernului, prezint spre aprobare avizul la proiectul de lege privind instituirea Centrului pentru Comunicare Strategică și Combaterea Dezinformării. Dezinformarea este o amenințare directă la securitatea Republicii Moldova și pune în pericol viitorul liber, democratic și prosper al țării noastre. Prin avizul pozitiv de astăzi, Guvernul face următorul pas concret în susținerea inițiativei președintei Maia Sandu de a crea o instituție care să combată influența informațiilor false și rău intenționate asupra cetățenilor noștri. Să dezvolte mijloace de comunicare eficiente între stat și cetățean pe probleme de politică internă și externă, să unim eforturile statului și ale sectorului privat cu cele ale societății civile și mass mediei pentru promovarea intereselor naționale. Centrul pentru Comunicare Strategică și Combaterea Dezinformării va avea misiunea de a consolida eforturile tuturor instituțiilor în lupta contra dezinformării, manipulării și răspândirii informațiilor care prezintă pericol major asupra intereselor naționale. Guvernul susține proiectul de lege, rog aprobarea avizului și vă mulțumesc. Mulțumesc, stimați colegi, rog să susținem. Împotrivă, abțineri. Împotrivă 1. Abțineri nu sunt. Noi lung timp am ignorat propaganda și dezinformarea, așa că ne-am trezit acum când lucrurile devin complet denaturate și lumea consideră că războiul este justificat, că agresiunea este justificată, că incitarea urii interietnice este ceva normal. Asta, uite unde am ajuns noi. Mulțumesc pentru susținere. Vă doresc o zi productivă în continuare. Da, doamna Vlah, vă rog.